geam pe care am privit și ieri, desparte luna de ochii mei. Îi povesteam că inimile nu au chei, dar surd e tot în lumea ei. Iluziile noastre s-au împiedicat de un gând pe care adesea îl înflorim. Aș vrea să pleci, să ieși din casă fluierând. Ne-am încurcat în propriul film. Uită deja, idila asta e așa și așa. Uită deja, e scâriată dragostea. Uită deja. Astăzi tu ești interfața Coibului, dacă putem să spunem așa. Anul ăsta Coibul face 25 de ani. Tu când ai auzit pentru prima dată de Coibul? Eu am auzit de Coibul, cred că vreo 10 ani în urmă, atunci când a apărut la televizor piesa Muzică letnie. Ceea ce acum, în versiunea readaptată în formula acustică, se numește Vise elementare, denumirea care a intitulat și albumul nostru acustic. Vreo 10 ani în urmă, piesa asta am văzut-o la televizor. M-a atras videoclipul. Tu spui niște fragmente din clip. Da. Этой музыки веселые звуки, этой песни простые слова. Пусть услышат капризные уши звуки муки прошедшего дня. Это музыка солнца, лето знойного дня, звуки моря прибоя, обнимите меня. Эй! M-a atras videoclipul, care este foarte colorat. Pe Igor niciodată nu l-am văzut în atâtea stiluri și atâtea personalități. Atunci mi-a rămas întipărită în minte melodia un pic și abia după ce am început eu să cânt piesa asta mi-am dat seama că Iaca, unde eu am auzit prima dată, cam vreo 10 ani. N-ai făcut legătura? Nu am făcut legătura imediat. Abia când am început să cânt piesa mi-am dat seama că... Stai că mai ai auzit-o. După care, prin 2009, a ieșit un videoclip, Neba Nevada. Și eu eram exact în primul an de facultate la film în Londra și mi-a părut un clip wow pentru Republica Moldova, pentru un artist de la noi. Igor ți-a cedat ușor locul, pentru că de obicei el era purtătorul de mesaj. Igor mi-a cedat foarte ușor locul, chestia asta pot să o confirme, în primul rând fanii trupei Coibul de cândva, cât și cei din trupă. Habar n-am cum a făcut-o. Zic din nou, cred că e o doză de încredere pe care a oferit-o intuitiv. Căuta o persoană de mult timp care să vină în locul lui, să cânte în română și să fie fată, I don't know, din motive de producing, probabil. Dar vroia să vedea succesul Zdob și Zdub și vroia să iasă și Coibul spre piața românească. Și pentru asta era nevoie de cineva care, cel puțin, să cânte în română. Așa ne-am găsit, am început să scriu piesele, să le readaptez din limba rusă în limba română. Am avut o perioadă foarte productivă, prima perioadă din Coibul. Într-o lună am refăcut 20 de piese, eram în fiecare zi aici între pereții ăștia. Și cred că asta, Igor până acum îmi vorbește despre faptul că perioada asta l-a dat pe spate. Adică a zis că wow, niciodată nu credeam că cineva dintr-o altă generație ar fi atât de pasionat ca să își stropească un pic de sânge propriu în ceea ce iubește el, de fapt. Cred că atunci când trăiești alături de actori și vezi cum joacă și apoi te uiți în oglindă și încerci și tu să faci ceva și nu-ți iese, eu m-am calmat la momentul potrivit, cred că. Iar dansul, am încercat să dansez, am și dansat într-o perioadă. Până acum dansez, însă doar pe la petreceri. De ce ai ales drumul ăsta? De ce ai ales muzica, să faci muzică? Nu a fost o alegere oarecum conștientă. Cântam pe la grădiniță, la un moment dat
profesoara de muzică m-a luat la Casa Radio să înregistrăm o piesă, părinții habar n-aveau, au venit după mine la grădiniță ca să mă găsească, iar eu eram deja fată cu studioul în spate. În proces de registrare. Și așa s-a întâmplat. Asta a fost prima dată când am înțeles că am o oarecare legătură cu muzica. Nici măcar n-am înțeles că nu am depus niciun efort extraordinar ca să conștientizez ceva. Dar atunci a fost primul teaser din cum ar fi să mă leg de muzică. Părinților le-a plăcut, mie mi-a plăcut, toți erau super mulțumiți. Eu am rupt relația cu muzica de câteva ori. În perioada când aveam 15-16 ani, chiar mi-am zis că nu mă mai apuc de nimic din ceea ce este legat de muzică. Vreau să-mi găsesc o carieră normală, cum zicea mama. Ceva care să aducă salariu. Iar tata, în schimb, era întotdeauna un visător în ceea ce privește muzica și el a vrut într-o perioadă să mă facă un pic de popstar. Chestii care pe mine la vârsta de 15-16 ani nu prea s-a pupat cu mine chestia asta. Eu începusem să ascult rock și chestii din astea mai... Alt stil de muzică. Da, un pic mai snobe pentru perioada aia. Sau pentru părinții tăi? Nu, pentru părinți era ceva de genul ok, dar și asta poate să fie comercial. Hai să facem ceva comercial. Însă am avut norocul că am plecat peste hotare și asta a fost un argument destul de puternic. Că ok, Lidi merge să studieze în Londra, good, rupem muzica aici. Și într-adevăr în Londra nu prea m-am atins decât de chitară. Pot cânta doar 4 acorduri, însă în perioadele în care mi era mai greu în Londra, alea 4 acorduri au fost utile și au ascultat foarte multe din emoțiile mele. Eu nu am studii muzicale. Eu am făcut doar câțiva ani buni de lecții de canto cu câțiva profesori, însă pot spune că vocea la început mi-a fost pusă de Ilie Sârbu. Are o metodă foarte apăsătoare, moral, de a te băga în trans asta, de a te motiva să vrei să cânti mai sus, să te doară gâtul de atât a cântat la propriu. Iar acum, nu știu, cred că s-a depozitat undeva mușchiul ăsta lucrat al vocii și acum sunt un pic mai răsfățată. Ce înseamnă muzică pentru tine? Doar interpretare sau îți vin și ție idei muzicale? Ai și tu compoziție, ai și tu propuneri în sensul ăsta? Dacă simți că prin tine curge muzica și altfel, nu doar să interpretezi muzica altcuiva. Cel mai tare îmi place să interpretez muzica proprie. Am câteva piese pe care le-am făcut eu, pe care încercăm să le lucrăm și alături de cuibul. Însă eu sunt foarte conștientă că am lângă mine maestri adevărați ai muzicii, iar eu sunt cea cu 4 acorduri la chitară. Cred că dacă nu reușesc să mă manifest într-un fel prin melodie sau prin orchestrație, atunci încerc prin texte, pentru că nu aș putea să cânt ceva ce nu pot să simt. Și atunci când Igor, de exemplu, cântă o piesă în rusă, pentru că sunt unele concerte la care el cântă piesele sale, iar eu îi cânt un back vocal la refren, dacă nu se pupă cu mine mesajul ăla, atunci vreau mereu să treacă piesa. Așa că asta e. Mesajele din piesă cred că insist mereu să-mi fie foarte aproape. Și de-aia mă apuc să le fac. Când ai simțit tu că ei sunt deschiși și acceptă ideile tale? Eu, de fapt, sunt recunoscătoare băieților din Cuibul pentru faptul că m-au primit și m-au aruncat în oceanul ăsta de fă ce vrei, din primul concert. La primul concert am avut doar 2 repetiții înainte de el și am ieșit în scenă să cânt 4 piese. Ei habar n-aveau în chestii elementare. Cum am să vin îmbrăcată, dacă am să vin, în general, dacă nu am să întârzi, cum sunt eu ca persoană, dacă n-am să vorbesc niște prostii la microfon. Nu m-au verificat în niciun fel, mi-au dat voie să fac ce vreau. Însă am simțit că am și eu ceva de spus în momentul în care am primit primele feedback-uri din partea publicului, care erau de tot felul. De la
Cuibu, ce faceți? Voi existați de atâția ani și acum v-ați schimbat persoana care cântă și care dă suflu și viață trupei. Ce se întâmplă? Până la mai e super fain, e că nici nu știam de Cuibu, acum de când e Lidia în Cuibu, de știu și eu și ascult și eu și inclusiv piesele vechi. De când eram în facultate știam că vreau să revin în Moldova, să încerc să fac ceva aici, mai ales în film, pentru că este un teritoriu foarte liber la nivel de pot să improvizez cu tot felul de chestii, ceea ce îți oferă atât un confort cât și un disconfort, pentru că lucrurile stau foarte în aer și poți să ajungi la o locație și să n-ai habar cu cine să vorbești, pentru că să-ți permită să filmezi, iar atunci când te hotărăști că, ok, se pare că acest teritoriu nu aparține nimănui, și îți vine poliția de la vamă pentru că te-a văzut undeva acolo și îți interzice să filmezi. Istorii care de obicei mai puțin se întâmplă în țările în care industria de film este foarte bine pusă la punct. Dar asta a oferit și o oarecare libertate de a greși, probabil. Fiecare din noi, cei care au lucrat la filmul 100 de movile, a avut atât succese cât și greșeli, am dat în bară destul de des, dar în același timp am și reușit să facem niște chestii frumoase și să lucrăm cu oameni absolut deosebiți, ceea ce ne-a mișcat înainte de fiecare dată. De ce muzică? De ce despre muzică? De ce despre muzică? Este o întrebare pentru Max, pentru că regizorul filmului, pentru că el este de fapt sufletul acestui film. Eu m-am ocupat mai mult de faptul ca acest film să se întâmple, dar tot ce ține de idee, de spirit, de cum s-au derulat lucrurile este ceea ce a insuflat Max și în toate dezbaterile noastre creative el avea ultimul cuvânt, pentru că el simțea cu adevărat ce vrea de la acest film. Eu aveam niște apucări din astea care tot ziceau Max, măi, dar ar fi fain ca aici să fie o scenă de asta, așa, poate regizăm un pic. Și eu zic, na, cum se întâmplă, așa se întâmplă și asta mi-a adăugat un pic de experiență la ceea ce am învățat la facultate. Și m-am bucurat atât de mult când am văzut că după cele 4 drafturi, dintre care primul era de 4 ore și jumătate, a ajuns la un rezultat pe care zis, băi, da, l-am privit de 100 de ori, cred că să mai privesc o dată mâine.
prima dată când am văzut filmul într-o sală cu oameni care văd acest film și se uită toți în același punct, m-am simțit exact ca și pe scenă, foarte vulnerabilă, aveai senzația că vrei să zâmbească la momentul în care ai zâmbit și tu prima dată, vrei să aibă Să-l controlezi. Da, vrei să aibă respirația tăiată atunci când te-ai gândit că posibil acest moment o să tai respirația oamenilor. Pe ecranul mare este altfel, e ca și cum ai fi în scenă, într-un fel, pentru că toată lumea se uită într-un punct. Ce faci tu, de fapt, zi de zi? Zi de zi lucrez într-un birou, într-un studio de animație, de tot felul de chestii grafice. Sunt director creativ, la moment îndeplinesc și funcția de regizor, deși sunt în căutare de un regizor care să se ocupe de spoturile pe care le animăm. Este foarte diferit de tot ceea ce înseamnă lumea de filmare, însă la moment îmi place mai mult, pentru că în animație ești foarte liber să faci tot ce-ți trece prin cap. Eu sunt o persoană care îi place să vadă multe culori și forme și chestii care merg dintr-o parte în alta și totul să fie așa zbenguială mare, ceea ce în animație este super posibil. De asemenea, nu se îmbolnăvește niciun actor înainte de filmare. Elimini riscurile producției. Elimini toate riscurile producției, în afară de faptul că totuși stai într-un birou. Nu credeam că am să pot să lucrez într-un domeniu în care nu mă pricep tehnic, la nivel de a anima cu mâinile, însă principiile de film rămân aceleași și în animație și în tot ceea ce înseamnă ficțiune sau documentar. Așa că mă bucur că mi-am dat seama că ok, se poate și asta. Pentru că din start nu știam anume în ce nișă am să mă regăsesc în tot ceea ce ține de video. Și acum că sunt în animație, îmi pare că e ceea ce îmi place. Unde te vezi peste 10 ani? Eu am fost plecată timp de 3 ani, am revenit acasă 4 ani în urmă. Cam toată lumea mă întreabă cum s-a întâmplat asta, de ce și când ai de gând să pleci înapoi, pentru că ăsta e cursul care este așteptat într-un fel de la mine. Însă atâta timp cât sunt oarecum fericită aici, planul de a pleca este încă unul ipotetic. Rămân aici pentru moment pentru că am ocazia să învăț foarte mult din noua meserie, cea de o persoană cu un fundal din filmmaking, însă în animație. Și aici învăț foarte mult. Este un lux să ai timp să faci asta și aici reușesc să-mi fac loc pentru timpul ăsta. Iar muzica, la fel. În Anglia, după cum ziceam, nu am reușit să mă ating de muzică deloc. Aici însă este timp și de muzică și de job și de o continuă învățare a lucrurilor noi. Unicul lucru care nu inspiră aici este atmosfera. Este o atmosferă cam tristă dacă nu există evenimente, dacă nu există lucruri care să-ți alimenteze spiritul în jur. Însă există oamenii faini care îți înlocuiesc orice arhitectură. De dimineață salut iar orașul, din piatră albă în soare scăldat. Fie ce zâmbet primește răspunsuri, deși orașul prea aglomerat. Reușesc până în zori să alung vreo 4 nori. Colțul ochiului vedea, îi mai alungă cineva. Vântul îmi adună nori în figuri contradictorii. Pe strada mea ploaia nu va cădea. Vine altă zi fără nori. Vine un copil, vine un băiat, poate doi soarele aproape, oricai e ușor. Vine altă zi, alung orice nori. Vine
inima le poate pe toate. E orașul comprimat, suflet pe metru pătrat, idealist, cinic sau dezaxat. Vine altă zi, fără nori, vine un copil, vine un băiat, poate doi, soarele aproape, au caie ușor. Vine altă zi, alung orice nor, vine altă zi, fără nori, vine un copil, un băiat, poate doi, soarele aproape, au caie ușor. Vine altă zi, alung